plecat în lume, crezând că cineva îți spune cum să reușești să ai un loc cât mai departe, să lași totul în spate. Vrei să faci un pas în față, vrei mai multe de la viață, totul e să vrei să ai mai mult încredere în tine și vei ști ce-i bine. Ai descoperit cum poți să fii iar fericit, doar tu și lumea ta. Ai vrea să fii de neatins, așa cum ți-ai